Picture of the snow. Când am avut furtuna aceea de umăt cu atâta umăt, We had the animals bedded up the day before the snow, știam că vine furtună de umăt și le-am pus multe paie în seara aceea. and then we had to pen the animals in and scoop the snow out of the. Și am închis animalele acolo unde era paiele, doar cu porțile, când au venit dimineața următoare, le-am închis acolo și a trebuit să trecem cu tractorul să scoatem tot umătul de acolo. And then we had to put a whole nother fresh. We had to Și add a lot of dimineața aceea a straw. trebuit să scoatem toate paiele din nou și să punem alte paie uscate, pentru că erau plini cu umăt. The snow did blow in here halfway. Umătul, cam până pe la jumătatea grajdului, s-a troienit așa. We get maybe 2 or 3 big storms like that. Vreo 2-3 furtuni de umăt cam pe an, genul ăsta avem când avem mai multe lucruri. But if it's just 2 or 5 or 6 inches of snow, it generally doesn't blow back in Dacă there. ninge în mod obișnuit, umătul nu bate încolo, deși în mod normal să ajunge o lecuță mai încolo, nu contează prea tare. The sunlight and the fresh air is more important than using the straw. Deci soarele bate și deschide o leacă perdeaua, să face curent de aer, să usucă repede, deci n-are nicio treabă. So Lasă spaie mult. let's talk about the feed. Hai să discutăm puțin despre hrană. We want it fresh. Vrem ca hrana să fie proaspătă. Did you ever have cereal left over from yesterday? Vă place mâncarea lăsată pe câteva zile acolo pe masă, să o mâncați? Or soup from yesterday? Sau supa de câteva zile? It doesn't look very appetizing. Dacă o sta la căldură mai ales, nu te mai trage să o mănânci. It has to be fresh for these young animals. Pentru animalele mele întotdeauna urmăresc ca hrana să fie proaspătă în fiecare zi. It has to be fresh for the cow too. Este foarte important și pentru vacă și pentru vițeluș. Sometimes we do throw some feed away. Câteodată trebuie să zvârl hrană care n-au mâncat-o. It has to be clean. It can't have mice dirt in or rat dirt. A doua zi, eu nu hrănesc vacile mele cu mâncarea rămasă de ieri. Nu le las mâncarea, o curăț toată și le dau mâncare proaspătă. N-are voie să fie cu gunoaie, de la șoareci, de la șobolani. It has to be palatable. It has to be the right thing for the right animal at the right size of the animal. De asemenea, noi schimbăm proporția de ce anume are hrana în ea, în dependență de vârsta animalului, pentru că are nevoi diferite. So let's talk about the calf, how we start with the milk. Pot să vă explic puțin cum încep eu vițelușele, chiar în primele zile de hrănire. Napkin. It's alright there. When the calf is born, we're going to talk about her stomach. Vom discuta despre stomacul vacii puțin. The esophagus going into the stomach. Esofagul care intră în stomac. The cow has 4 stomachs. Vaca are 4 stomace. The calf has 4 stomachs. Vițelușele au de asemenea 4 stomace. When the calf is born, Când vaca este născută, the abomasum is 80%. abomesan se numește o parte din stomac care 60, 20, 60, 20%, 60%. 20% e rumenul și 60% e abomesan, a patrulea stomac. The calf is born, it's 20% rumen, Se naște cu 20% rumen, 60% abomasum. 60% abomesan. Așa se numește, nu știu în Da, română. dacă 20% Celelalte stomacuri, pentru că are 4 stomacuri. și nu două are. Nu, 4 stomacuri. Isn't 2 stomachs? No, there's 4. It's 4. 4 camere are. Stomacul unei vaci are 4 camere. Are și celelalte 2, deci pentru noi, pentru discuția noastră, este primul și ultimul. Dar la oi și la cap și tot patru. For cows, for goats and sheep. Da, Da, exact la fel. Da.
This is for goats, sheep, and cows. Deci, Horse. No, not the horse. Vaca, oaia și capra, deci principiile care le folosesc acum se aplică la fel și la una și la alta. Poate proporția de mâncare o să fie diferită, dar... So when the cow is 28%? What's the cow, Mason? No, when the cow is mature, then it's 80% rumen, Vaca matură, rumenul de acoi 80%, 8% the abomination. și 8% ultimul stomac. So this is the calf. Asta e vaca mea, vițica mea, și asta e vaca. And the cow. So you can see when it's born, Când se naște, the abomination is 60%. abomesan, al patrulea stomac al ei, este 60% din tot stomac. And when it's full grown, it's only 8%. Când e crescută de plin, acela rămâne doar 8% din... Adică mai crescut și el, dar în comparație cu rumenul, alcătuiește doar 8%. So we have to get from here to here. Deci noi trebuie să ajungem să dezvoltăm rumenul, pentru că ăsta e motorul care produce lapte. Trebuie să ajungem să dezvoltăm de la 20% la 80%. And what we found out in America is our high producing cows have a much bigger ruminant. Cu cât mai mare e rumenul, asta am descoperit noi, cu atât mai productivă e vaca pentru lapte. Rumenul să înțeleg și asta. Prima parte, primul loc unde ajunge... Unde înghiti deodată. Da, primul loc unde înghiti deodată. Pe urmă el Rugumă, așa zice. îl dă înapoi, îl rugumă și îl trimite în alt stomac deja. Dar prima unde ajunge, aceea e, practic, poți să-i zici motorul ei care îi dă putere închisă. Da. So how do we get this big ruminant? Cum obții un rumen așa de mare? We have to Începând de la cantitățile mari de lapte, de mic, de prins cu mult să mănânci. Probably you will give them a lot of milk from the start. That's one thought. Ai un gând, Let's think of another idea. altceva? Nu știu. Ok, we don't know. Just explain what you do. We It would be can just give a easier. lot of hay, Yeah. and Putem then- să-i dăm mult fân, or we can give them milk and grain. sau am putea să-i dăm lapte împreună cu grăunțoasă. So in our operation, we are using grain. We need to let time for these guys, so we need to move. Okay. So Just kind of go through, Jay, just kind of go through and explain your feeding, how long you feed milk, how you start feeding grain. That's Just where go we're through at. that. Yeah, just go through that. So in our operation, we have to get this calf to eat a little bit of grain. La operația noastră, la ferma noastră, îi dăm chiar din primele zile grăunțoasă. So at two Sau crupuri. at 2 weeks old or 3, La 2 săptămâni, yeah? at 2 weeks, we put 2 or 3 kernels in this bucket. Cam la 2 săptămâni eu îi adaug 2-3 grăunțe de porumb în căldarea asta care e pentru grăunțoasă. We don't put a handful, Nu o mână, we don't put 2 nu handfuls, 2 mâini, O caldare. just 2 or 3, 4 kernels. 3-4 grăunțe. 3-4 grăunțe de păpușori. And we watch the bucket. Did she eat a Și kernel? urmăresc, le-au mâncat? Cât e de 4 grăuță? 4 grăunțe. Asta e cum o... La 2 săptămâni. El să dă de gust, cred, până să For it to start to taste it. Exact. So, as she's growing, we are continuing to feed 2 liters of milk morning, 2 liters of milk evening. În fiecare dimineață îi dau 2 litri de lapte dimineața și 2 litri de lapte seara. De fiecare dată la aceleași ori, la aceeași oră. La masă? Indiferent când, dar dimineața la fel, seara la fel, în fiecare zi. Nu La se schimbă masă, orele. vezi sau nu-i dai? Amiază, 2 ori. De 2 ori, da? De 2 ori pe zi. So you are not giving 3 times, it's just 2 times.
in the winter, if it's very cold, there might be Doar- a week there we do feed 3 Iarna, când e times. foarte ger, de exemplu, pot să mă adaug la amiază o lecuțică de lapte pentru ca să compensez pentru ger. Deci pentru că trebuie să încauzească. Pentru energie termoficată. Da. But we want our calf to learn to eat. Dar eu nu îi adaug mai mult lapte. Eu îi adaug grăunță în caldarea aceea, la 2 săptămâni îi adaug 3-4 grăunță. The sooner we can teach her to eat, Și încet îi adaug câte o leacă, the sooner this stomach will start to grow. pentru că cu cât mai repede o învăț să mănânce grăunță, cu atât mai repede începe să se dezvolte rumea. So we start with those couple kernels, and if we see that she eats those kernels, Când vin dimineața și văd că ea deja au mâncat grăunțele celea, we'll put 5 or 6 kernels in. dacă nu le-au mâncat, le arunc și îi pun proaspete, eu nu le las tot pe celea. Și îi pun 6, 8 grăunțe, că le-au mâncat deja. We don't put a whole handful in the bucket. Niciodată nu încep cu, hai să-i arunc o mână, las să învețe. She's not eating a whole handful. Ea nu poate să digere mâna aceea plină. We want her to eat 3 or 4 kernels or 5 kernels in the morning and 3 or 4 or 5 kernels in the afternoon. O învăț când îi dau laptele, îi arunc și 4 grăunțe, dacă le-au mâncat pe celea dimineață, îi dau și sara după o vreme. I like my fresh cookies. Mie îmi place că mâncarea mea să fie proaspătă. I want my calf to have fresh feed morning and evening. De asemenea și grăunțele le păstrez proaspete în fiecare zi. I actually like the hot cookies best. De fapt, mie mi-mi plac Coming out of the prăjiturile să fie din cuptor, proaspăt scoase. Așa îmi place mâncarea mea. The fresher, the better. Cu cât mai proaspătă, cu atât mai bine. Grăunțele stălcite puțin, sunt grăunțe preparate special, stălcite puțin, de popșoi sau e o compoziție de fapt la ei, dar îți o leacă stălcite ca să poată să le digere. Da, combicor. Would you add starter or something for them? That would be the starter, yes. De fapt, la mine eu folosesc un fel de combicorn starter special pentru vițelușă. Așa se vinde. At each age, we have a different feed with a different protein La level. fiecare vârstă, ele au nevoie de o concentrație diferită de proteină în hrană și, de fapt, ceea ce folosesc eu sunt un fel de grăunțe pregătite special, un amestec, anume special pentru început la vaci. We can teach another whole day on protein levels. That's another whole subject. E un alt subiect. Este nivelul de proteină care trebuie să-l aibă animalele. So let's grow our calf. Deci, hai să creștem vaca noastră. She's eating 5 kernels morning and evening. După ce mănâncă 5 sau 10 grăunțe dimineața și seara, We'll give her just a little handful in the îi pun o morning mânuță așa deci încep să-i adaug. În fiecare zi îi adaug mai mult. Văd cât mănâncă. and a little handful in the evening. Dimineața și seara. But we want her to clean it up. Dar îi pun atâta cât văd că mănâncă tot, adică să nu-i rămână. We want to keep it fresh. Vrem să fie proaspăt. And we always have the clean, fresh water. Și de fiecare dată mă stărui ca apa să fie curată. Here's a winter picture of us feeding calves. Aici este cum hrănim vițelușile noastre. See us standing on the snow? Vedeți cum e omăt acolo. The calf did not come outside. Ea nu a venit afară, There was that much snow. pentru că așa e de mult omăt. But we had to put extra warm clothes on to do our chores. Dar noi o trebuie să ne îmbrăcăm. Vedeți fiica mea îmbrăcată de iarnă ca să pot să stai afară, așa e de ger. That's my daughter feeding calves. Asta e fiica mea, să învață să-i hrănească acolo. So this was our big barn. You can see the snow in our Aici big este barn. grajdul mare pentru animale mari. Vedeți că și acolo o spulbera. And you can see the gates there. We had to close it up and go scoop the Vedeți snow out. porțile care se deschid acolo și a trebuit să intrăm și să curățăm. You can see the overhang. Vedeți cum ai construit? So it's a lot of work in the winter. Iar mai mult de lucru. Let's review. Hai să revizuim. How do we know if it's clean in the pen? De unde știm că e curat în patul lor? Curat sau uscat? Uscat. Îl controlăm. Yeah, we are Aparatul testing it nostru. with a very expensive test. The knee, very good. Cu genunchi, da. Cu testul nostru foarte scump. Do you smell anything when you go in your pen? Miroase atunci când intri în grajdul tău. Should not. You should, yeah. That's our air test.
Testul, când intri acolo, nu trebuie să sunt miros de pălingar. And our light test is can we look and see their eyes and their noses? Și lumina acolo te ajută să vezi ochii lor, nasul lor, să nu... And the feed test, Cum testăm mâncarea? how do we test our feed? Cum testăm mâncarea lor? Schimbăm în fiecare zi. Changing it every day fresh. We like to taste it. Eu iau și o gust. Durian. The hay too. Da? Is it chew on a little piece of hay? Is it E o leacă sweet? de ceva și mănâncă. Îți place? Is it dusty? And no, I don't want to eat that Are dusty. mucegai, dacă are mucegai și tu nu îți permiți să o vâri în gura ta, stai liniștit că nici la vacă nu-i place. Smell the hay. What does the Dacă hay e- smell like? Dacă e prăfuită de numă și tu, eu cum să bag asta în gură? Dar nici ei nu-i place să bagi în gură. Ceea ce nu-ți place ție să bagi în gură, stai liniștit că nici ei nu-i place. Așa păstrez eu hrana mea. Detalii. We didn't say it would be easy. Dar nu v-am zis că să fie ușor. Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Dacă întrebări mai sunt doar, dacă... Thank you. Cum am observat vacile, în special fără coarne. I saw E that o all rasă your specială cows sau e cumva le are without Orange. horns. How are you cutting it or? Yeah. Each farm does it a little bit different, but Fiecare farmă face lucrurile alea diferit. one farm they at 2 days old we put a paste on. Unele ferme la 2 zile, 2 days, pun un fel de cremă, este specială care o dai La și nu mai 2 crezi. zile de la naștere? Da. You can feel the button Pentru că poți să simți unde să... and there's a paste if you just Este o pastă care... but you do have to scratch. If you can feel the button, you do have to scratch it. Acolo instrucțiile, zgârie, vedea că locul acela, pui crema, Just like you would scratch your hand and get a touch of blood. You do have to scratch. să zgârie până de la sânge o leacă Da, și da. pune crema respectivă și gata. That's the secret for the paste to work. Asta e cum să funcționeze crema respectivă. The paste will not work after 7 days. După 7 zile, pasta respectivă nu mai lucrează. Dar în timp de 7 zile, deși fiecare zi repetat, să repet chestia asta. Those 7 days, you need to repeat it again and again. Yeah, no, one Nu, time. doar o singură dată, o singură aplicare. Așa pasta avem. As soon as as soon as the Am înțeles calf că este și la noi. is Deci sitting nu up and drinking and she's stable. Don't do it the day she's born. Nu o but- face în ziua când s-a născut, dar odată ce ea poate deja să scoale, să mănânce, să bea, It's just that it must be, if you use a paste, it must be done when the calf is very young. You can't wait for 2 weeks or 3 weeks. And dacă vrei să o faci cu pastă, trebuie să o faci în primele zile. Deci după 7 zile nu mai funcționează. Or you can. I have 2 farms that cut them out at 2 months old. Doi dintre fermierii cu care lucrez eu, îi preferă la 2 luni să le taie. Deci și altă practică. Alte metode, da, eu cunosc despre asta. And yeah, so and Okay. yeah, there's different ways to do it. We don't all do it the same. Diferite metode. Da. Putem să avem doar o mică pauză? Ok, should we take a little break? Avem WC-urile sunt pe scara jos, Yeah, două the WC-uri.